Astăzi vom rezolva o altă ecuație. Deci, data trecută noi am rezolvat ecuația lineară 2x plus 5 egal cu 9. Astăzi vom rezolva o ecuație similară 2x minus 5 egal cu 9. Minus 5. Și vom încerca să rezolvăm similar, cum data trecută, prima dată, prin metoda tangibilă. Haideți să vedem cum putem face acest lucru. Scriem 2x în forma x plus x. Minus 5, scriem semnul minus și desenăm 5 obiecte. 1, 2, 3, 4, 5. Deci noi trebuie să scădem 5 obiecte aici. 9 îl reprezentăm în formă de 5 obiecte. 9 obiecte. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deci avem 9 obiecte, aici 5 obiecte. Trebuie să le eliminăm aceste obiecte. Dar cum o să le eliminăm? Dacă adăugăm 5 obiecte, atunci vom adăuga 5 obiecte, deci scriem plus 5 obiecte și în partea dreaptă vom adăuga de asemenea 5 obiecte. De ce? Deoarece egalitatea trebuie să se păstreze. Deci de asemenea, plus 1, 2, 3, 4, 5. Astfel, dacă privim de jos în sus, pe verticală, avem plus 5 obiecte, minus 5 obiecte, astfel noi eliminăm obiectele din partea stângă a egalității, a ecuației. Iar aici vom adăuga, avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Deci în partea dreaptă, acum vom avea 14 obiecte. Deci, în total avem x plus x și avem doi termeni egali. În partea dreaptă avem 14 obiecte. Să le reprezentăm aceste obiecte iarăși în grupuri egale de obiecte, în două grupuri. Deci avem 14 va fi 7 plus 7. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus trebuie să adăugăm încă 7 obiecte, da? Ca să avem 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doi termeni egali, două grupuri de obiecte cu număr egal. Atunci, dacă comparăm, ce vedem? Vedem că acest x este aici, reprezintă aceste 7 obiecte. Și acest x este egal cu 7 obiecte. Deci răspunsul la ecuația dată este că x este egal cu 7. Deci aceasta este metoda tangibilă de a vedea cum se lucrează în ecuația liniară. Dar în mod simbolic, cum va fi în mod simbolic rezolvată? Noi avem 2x minus 5 plus 9. Scriem din nou 2x minus 5 egal cu 9. Aici am adăugat 5 obiecte, aici adăugăm în ambele părți 5. Plus 5 plus 5.
Momentul cheie a fost aici că am adăugat de aceeași parte, în ambele părți, același număr de obiecte. Aici, momentul cheie, că adăugăm același număr, plus 5, plus 5. Și iarăși privim aici pe verticală de jos în sus, avem 5 minus 5, 0, se elimină. Înlăturăm 5 sau eliminăm 5 și avem o ecuație foarte simplă, 2x egal cu 9 plus 5 egal cu 14. Și cum găsim x, trebuie concomitent în ambele părți să împărțim la 2, la același număr 2, iarăși, ca egalitatea să stea în picioare, să se păstreze. Reducem 2 cu 2 se reduc și avem x, 14 împărțit la 2 este egal cu 7. Aceasta este soluția. Și, din nou, ca și în lecția precedentă, poate unii din voi o să spună, dar de ce metoda tangibilă? Deoarece eu pot rezolva foarte ușor, direct, metoda simbolică, adică prin numere și egalitate. Din nou menționez că nu toți pot înțelege lucrul acesta imediat, de prima dată. Sunt diferite categorii de elevi, unei se pot descurca foarte ușor, iar unora le trebuie să înțeleagă mai bine și mai profund prin metoda tangibilă. Ca să exersăm, ca să exersați, am pregătit pentru voi 4 exerciții. Similar, în mod similar, puteți să rezolvați prin ambele metode. Primul exercițiu, 3x minus 2, 3x minus 2 egal cu 4. 2. Înțeleg că unii pot rezolva aceasta chiar și oral, fără a scrie. Dar, din nou, nu toți au aceeași capacitate de înțelegere. 4x minus 3 egal cu 13. Și a treilea, 5x minus 5 egal cu 10. Și ultimul, 6x minus 2 egal cu 16. Interesant, de ce aceste ecuații lineare atât de simple trebuie să fie exersate? Este vorba că prima impresie că da, eu înțeleg totul, este întotdeauna, poate fi falsă. Ca să vă convingeți ca să înțelegeți într-adevăr, este nevoie de exersare.